prieteni dragi, vă invităm de această dată la un meniu foarte, foarte gustos, dar va fi de această dată o salată de fructe. Salata noastră de fructe nu este o salată tradițională. Vor fi fructele, cum le vedeți pe masă, piersici și mere, ca bază, vor fi coapte în folie pe jar, un jar semi-încins, ca să nu le facă prea moi, prea fragede, să nu se frăgească prea tare. Iar după ce vor fi coapte, vor fi așezate pe un platou împreună cu ce am pregătit pe masă. Și anume, voi face un sos de smântână cu scorțișoară, mentă, puțină sare și stafide, care va fi pus peste el. De asemenea, o să punem și miere de albine în sos, ca să-i dea un gust mai plăcut, o miere polifloră de pădure. O limă vom stoarce pentru un pic de acreală și pentru ornament. Și evident, prunele care vor completa merele în timpul coacerii. Ananasul voi folosi ca suport pentru aceste fructe și sunt convins că acel pastel și acea dulceață și acea grozăvie care se va întâmpla la sfârșit să vă placă. Voi începe cu a curăța de cuticulă de pieliță, să spunem așa, piersicile și merele, după care vom urma pașii care sunt normali a fi urmați în acest procedeu de coacere. Toate că cele mai multe vitamine sunt în coajă, așa cum știți și dumneavoastră, eu voi da jos pentru că e mult mai gustos mărul copt. Dacă tot îl coace, mai pierde și alte vitamine. Ideea e că el va prelua foarte multe arome de la celelalte fructe și de această dată ne vom rezuma doar la un desert plăcut, nu neapărat foarte, foarte sănătos, pierzând din aceste vitamine. Vom tăia merele și piersicile în două, le vom goli de conținut de sâmburile respectiv sâmburii de la mere, unde vom face culcușul prunei și vom începe. Să iau un vas mai mare în care o să le așez merele. Chiar dacă luăm puțin mai mult, nu-i problemă, pentru că de această dată ne interesează să intre aici pruna. Așa, ceva de genul ăsta. Nu lăsa niciun pic de mizerie ca să nu fie cumva neplăcute la gust. Scoatem orice urmă de coajă și cam așa o găurică. Cam de genul ăsta o să aibă fiecare fruct după ce îl vom goli de semințe. Voi tăia și piersicuța. Asta mai cu atenție pentru că nu conține sâmburi ca și merele. Voi încerca să o separ. Este destul de greu. Că n-aș vrea să îi stric textura.
Așa, scoatem sâmburelul. Așa? Și nu o să mai sculptez foarte mult, pentru că prunele noastre, eventual numai chiar așa un picuț să mai scot partea unde a fost așezat sâmburele, cât să ne capă pruna. Deci nu foarte, foarte mult. Ok, mai departe o să pregătesc prunele, nu-i mare lucru, le tai în două, le scot sâmburele, după care în interiorul prunei o să le mai găuresc un pic ca să mă încapă un pic de stafidă, o să mai pun un picuț de scorțișoară, un picuț de zahăr vanilat, pruna practic va intra în final în măr, cap la cap, în folie și pe jar. Dar până atunci să vedem cum le curățăm și cum le condimentăm cu ce ne-am propus. Bun. Iată-le prunele. Voi face o trecere rapidă de scurțișoară prin ele, să se îmbete puțin de cap și de scurțișoară. În continuare vom așeza și puțin zahăr vanilat, sau mai precis zahăr care conține ceva vanilie. Bun. Voi pune stafidele, câteva bucățele, 2-3, nu punem multe, pentru că ele vor mai apărea și în sosul de smântână. După ce se vor umfla aceste, de fapt, acești struguri fără sâmburi uscați. Așa. În acest moment le lăsăm un picuț, aproximativ un minut, să-și tragă prunele, scorțișoara și zahărul. După aceea le vom așeza în mere, respectiv în piersici. Le vom pune cap în cap, le vom pune în folie, în două fâșii de folie. Iar eu sper că focul încă este ok și este numai bun pregătit pentru a se forma jarul. Le așezăm în jar și le vom lăsa 5 minute rostogolindu-le permanent în foc, deci 2-3 minute să le rostogolim, tocmai ca să nu se ardă, să nu se prindă și să rămână sosul, zeama fructelor în ele. Până atunci, haideți să vedem, ele se vor mai așeza. Și am ajuns și la ultima jumătate de măr
și ultima jumătate de prună. Cam așa arată în acest moment. Ele vor fi cuplate câte două, gemene, vor fi împachetate în folia de aluminiu și puse în jar. Cam asta ar fi până la acel moment și apoi să vedem cum va arăta după ce vor fi coapte. Bun, și așa cum vă spuneam, punem cap la cap mărul cu pruna. O să le mai condensăm un picuț. Vom lua folia, așa cum am arătat și în alte emisiuni. Se poate împacheta după cum dorește fiecare. Important e ca fructele să fie strânse una peste alta. Punem în a doua folie ca să nu fie focul mult prea puternic și să ni le ardă prea tare. Deci acesta este mărul. La fel vom proceda și cu piersicile, numai trebuie să-mi amintesc exact care cu care. Așa. Aceeași poveste. Folie. Încă o folie. Și mergem spre foc cu fructele noastre. Jarul e foarte bun, îl țin pe mână, le așezăm fructele și lăsăm aproximativ 5 minute, cum am spus, pe partea asta, de ele vor trebui răsucite, ca să se coacă omogen. Oricum lasă foarte multă zeamă, deci nu-i problemă, deci nu se vor arde, însă trebuie să se coacă, să se pătrundă, să se înmoaie. Până atunci stăm 5 minute și facem sosul la repede. Bun, prieteni dragi, ce este foarte important și gustos la rețeta noastră este sosul. Sosul, să-l numim așa, o cantitate de aproximativ, să spunem, 200 grame de smântână, stafide, o mânuță mică, zahăr vanilă.